Bună ziua, sunt și azi am revenit la Call of Duty. Ok, le-am distrus, data trecută le-am distrus turnul și parcă mi-am amintesc că trebuie să vină de acolo cineva. Cred. What? 01. Ah, da. Oh, god damn it. Oh, pe bune, chiar acum să încarcă și asta arma. 4. What? Ce? Oh my god! God, stai. Cât că sunt în jos. Și acum 4. Direct. LOL, frate. Suntem LOL. Suntem live. Fuck! Oh my shit! Oh. Oh fuck! Oh god, ah. Ah, bun. Se trag în elige. Se trag în elige, aia e tompită. Ah, 4. Oh, fuck, unde e elicopterul? Oh! Oh, fuck! Oh. Escape. Destroy. Destroy. Ok, am murit. Ok. Hai să mergem, deci... Dacă asta trebuie să facem sau... să o luăm încolo. Nu știu. Știu că nu știu. Adică am făcut asta, dar nu știu dacă chiar trebuie. I'm a clean. Roger, Dodger, Roger. The location. Oh fuck. Ar trebui să vină, nu? Four. Gata. Fuck! Oh god! Acum l-am distrus. O, 4. Nu. Eu trebuie să merg. What? Oh god. What the fuck? Nu cred. Am minigun. Nu cred, am minigun. Ha. Am minigun. Tu vezi, mă, cât de tare îi. Voi vedeți cât de tare îi cu minigun? What? Oh my god. Oh fuck. Ce? What? Ce? Trebuie să... Let me go. Hai, mă, trebuie să-i omorâm pe ea. Ok. Ai, fuck, is this on bedrock? Oh, fuck. God damn it. What the heck is this? Oh, da. Le-am distrus. Știi că am clanțe... What? Am clanțe infinite. Ok. Acum, what the fuck? Acum ce? What? Ce? Unde? What?
fraților. Sunteți cu mâine, nu? Nu? Nu-i așa? Sunteți cu mine. Fire! Păi eu trag, dar nu vezi, mă. Păi fire. Fireworks. Oh, god damn it. Distrug. Oh! Shit. Oh, god damn it. L-am distrus? Oh, god, l-am distrus. Rosta. L-am distrus. Oh, what the fuck? Oh my god! What the fuck? What the... Ioi, Doamne ferește! Deci uite, și tot se distruge turnul, ridică-te! Oh, god damn it! Am terminat misiunea. Am terminat? Oh, oh fuck! Oh fuck! Ce se... Poate ce ca prostul? Oh god, aia pică. Vai de capul meu, ce Doamne! Priviți și voi, deci cred că vedeți bine, nu? Doamne! Am trecut și de misiune. Am trecut și de misiunea asta. De fapt era prima. Mai smult, cred. Am trecut Delta Force. Scuzați, sunt prea entuziasmat. Scuzați, sunt prea entuziasmat. Cred că se vede bine, nu-i așa? Cam așa. Ok. Away. What the fuck? Oh my god. Deci... Ok, New York City. Ok, unde sunt? Aba n-am unde sunt. Sunt un micuț. Ok, hai să vedem unde ne dă. Color, ok. Delta Force. Ok. Păi atunci, what the fuck? Ce suntem sub apă? Nici tare ăla sudează acolo ceva, mă. Mă, tu sudezi, mă. Mă, nu-ți rușine, mă. Împinge. Așa. Hai, merem. Nu, hai, cu ce merem? Că nu știu, eu nu știe. Așa, încolea, oleacă. Oh. Oh, god damn it. What the fuck? Ce e aici? Următorul episod poate să fie cu Five Nights at Freddy 1, adică Five Nights at Freddy, fără nimic. Da. Oh my god, uite ce se întâmplă cu vaporele astea. Doamne ferește. Ok. Ce e aici? Aha. Uite că mi-e ok, game saved. Mă bun, s-a salvat. Oh, fuck, ce-s astea? Oh my god. Ok, da. Uite-i pe a mei. Oh, frate, mine de... explozie. Vai de capul meu, de ce o să nu m-ați băgat? Let's go. Trebuia, nu? Sau? What the fuck? Nu cred. Așa trebuia.
Deci, voi, adică, uitați-vă și voi. Ce tare noi suntem tare, noi suntem tare. F, press F. F, F, F. F, ok, am pus o mină. Un fugim, cred. Fugim, ok. Explosive. Oh my gosh, damn it. Oh god, damage full. Oh god. Oh, what the fuck? What the fuck is going on? Oh my, what? What? Deci am lag. What the fuck is... Oh my god. What the hell was that? Ce se întâmplă? Nu înțeleg. What the hell is going on? Hai. Oh, what the fuck is going on? What the fuck? Ce? Nu știam. Mă bun, i-am pușcat în picior și jos, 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 nu jos, jos, nu? Jos. F. F mult. F, F, M, F, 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 ok. Și când ne dă game save văd. Ok, game save văd. Oh, nu. Da, deci cam atât cu episodul de astăzi. Cam atât cu episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like, este cel mai important pentru mine. Și atât cu episodul de azi. Pa, pa!